Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod despre boli. În episodul de astăzi vom discuta despre infecțiile respiratorii acute. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube pentru a fi la curent cu ultimele clipuri postate. Datorită incidenței crescute, contagiozității ridicate, diversității cauzelor și complicațiilor prin suprainfecție, infecțiile căilor respiratorii au o importanță aparte. Astfel, infecțiile respiratorii se împart în infecții ale căilor respiratorii superioare, infecții ale căilor respiratorii mijlocii și infecții ale căilor respiratorii inferioare, fiecare având un tablou clinic specific. În cadrul episodului de astăzi vom prezenta doar infecțiile de tract respirator superior și mijlociu, iar cele de tract respirator inferior urmează să fie prezentate într-un clip viitor. Preponderent, agentul patogen implicat în apariția infecțiilor de tract respirator este de origine virală, urmat de infecțiile bacteriene. Răspândirea acestor infecții este universală, având o contagiozitate ridicată, transmițându-se de la un om infectat la un om sănătos foarte ușor prin intermediul tusei, printr-o igienă precară și în cadrul aglomerațiilor. Afectează toate grupele de vârstă, de la nou-născuți la vârstnici. Agenții patogeni cel mai frecvent implicat în apariția infecțiilor de tract respirator sunt rinovirusurile, adenovirusurile, coronavirusurile, virusurile gripale și paragripale, virusul sincicial respirator, bacilul difteric și Haemophilus influenzae. Semnele și simptomele sunt variate și ajută la punerea diagnosticului. Infecțiile de tract respirator superior se manifestă de obicei cu rinoree, faringită cronică și un exudat purulent. Infecțiile de tract respirator mijlociu prezintă tuse, disfonie și uneori dispnee. Infecțiile tractului respirator superior sunt reprezentate de rinita acută, cunoscută și ca guturai, care are o perioadă de incubație cuprinsă între 2 și 4 zile, cu un debut marcat de un catar nazal, cu obstrucție nazală, strănut, rinorea apoasă și absența a febrei. Rinofaringita acută este o patologie ce apare mai frecvent la copii, vârful incidenței fiind în sezonul rece. Are o perioadă de incubație de 2-3 zile, debutul fiind marcat de febră, obstrucție nazală, rinorea apoasă și adenopatie submaxilară. Din categoria infecțiilor de tract respirator mijlociu fac parte laringita, ce reprezintă extinderea edemului inflamator la nivelul corzilor vocale, a epiglotei și a faringelui cu îngustarea căilor respiratorii. Aceasta apare frecvent la copii și poate însoți o traheită sau o traheobronșită. Laringita apare de obicei după o rinită cu voce răgușită, tuse lătrătoare, coriză și sau tiraj în formele severe. La copilul mic trece de la faza disfonică la cea dispneică sau direct la faza asfixică. Laringita difterică are o evoluție lentă de 2-3 zile însoțită de o stare toxică. Epiglotita acută prezintă un tablou clinic dramatic cu un risc letal în 25% din cazuri. Apare la copiii sub 5 ani în cadrul septicemiei cu o stare generală gravă, toxică, cu hiperexie și dureri faringine spontane. Obstrucția severă a căii aeriene poate conduce la asfixie. Diagnosticul se pune pe baza examenului laringian. Un semn sugestiv pentru diagnostic este reprezentat de ameliorarea parțială a dispneei la împingerea limbii înainte. În majoritatea cazurilor este necesară spitalizarea pentru tratamentul și managementul complicațiilor care pot apărea. Traheobronșita apare după o rinofaringită manifestată cu jenă în piept, tuse seacă dureroasă, urmată apoi de o tuse umedă cu o durată de 7-10 zile. La pacienții cu bronhopneumopatie obstructivă cronică și tabagism cronic, evoluția este una prelungită. La sugar și copilul mic pot apărea și bronșiolitele copilului, numite catar sufocant, manifestat prin febră, tuse, wheezing, dispnee, hipoxemie, cianoză și poate evolua către insuficiență respiratorie acută. Ca și măsuri de prevenție, se recomandă vaccinarea persoanelor vârstnice, copiilor și persoanelor cu un sistem imunitar slăbit, o igienă sporită, cum ar fi spălatul pe mâini într-un mod regulat și evitarea aglomerațiilor. Dacă prezentați simptome, se recomandă purtarea unei măști pentru a nu răspândi infecția la persoanele din jur și solicitați de îndată consultul unui medic specialist pentru diagnostic și tratament. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe canalului nostru de YouTube, paginii noastre de Facebook și Instagramului despre boli. Iar pentru a fi la curent cu ultimele noastre clipuri postate, turtește clopoțelul pentru notificări.